Păi eu vreau să fiu vesel mereu, așa sunt eu. Chiar așa. Dar în Anglia ce ai făcut? Viața. Ce ai muncit în Anglia? Sincer, eram păi sincer, operator. Ce anume? Am avut mai multe joburi. Am făcut scaune de avion, am fost și mașinist operator, lucram la o mașinărie, de împacheta fructe. Bun. Am fost și cu facultatea, până am terminat facultatea, eram trimis în practică, pe tot felul de câmpuri, acolo a fost mai greu. De-aia nici nu-mi place facultatea care am terminat-o. Nu-mi place. Ce ai terminat tu? Agronomie. Păi și uite, numai bine, ai terminat agronomie, ai niște pământuri, moștenire. Dom'le, vă retrageți la țară, vă faceți o fermă. Ce vă mai trebuie? Apartamente, chirii și alte chestii. Nu-mi place deloc. Dar de ce nu-ți place? Ia zi. Nu-mi deloc să mai stau pe câmp. Nu mai vrei pe câmp? Deloc. Dar ce ți-a făcut câmpul ăla? Păi lucram câte 15-16 ore, nu era asta o problemă, dar ultima oară când chiar mi-am dat demisia, am făcut insolație. Păi n-ai purtat și tu o pălărie, normal că dacă stai 15 ore în soare faci insolație. Da, săracii țărani care muncesc câmpul, nici ei n-au dat, te mai... Mă sunau prieteni, ce faci mă, sunt pe câmp, noi suntem la plajă. Da, s-a angajat inginer chiar. La Constanța, pe câmp. Dar tu ce vrei să te faci? Știi vorba aia ce te faci când o să... Adică, ok, ieși din casa mireasa însurat, că na, și din ce vrei să trăiești? Stați un pic, nu mai râdeți. Nu știu, o să găsesc ceva de muncă. Undeva la umbră sau cum?